Bravo, bravo băieți. Eu dacă. Să văd ce mai piese, bă, ce piese mai am cu aia, că stai așa, stai așa, că nu-i bine. Nu-i bine, nu-i bine, stai că n-am gândit-o. N-am gândit-o. Mi cu calul ăla. Până când știu joc șacă, mă bag cu mine de șacă. Stai mă că mă risc. Dă-l-mi pula mea de tur că mai am unul. Hai mă, hai că... Hai, dă-i. Hai mă, hai. Dă-mă în față aici. Nu, bag pula, nu mă lasă. Hai. Nu știu, dracu, cum dați în stânga de tot. Gagică! Hai mă, hai. Ce? Abia acum te-ai trezit? Hai mai ia ăla. Să dă-te Ia o țucă. mâna. O, asta, Hai, dai. what stuff. A dat toți au light plus. Asta e simplu, Ma, cred că vrea și asta, Nana Barjos 30. Nana Barjos 30, e moroai, vrei tu?